Bună dimineața! Ce fac băieții? Uite, am venit să mai iau niște cărniță, chiar mă pun la bucătărie azi. Hai noroc! Dă 2 grame. Azi noapte, să rămână. Azi noapte am născut de 4 ori. Băi, vreau și eu, uite, așa ceva. Da, vreau să fac o mâncare de mazăre și îmi trebuie un răsos. Asta e ok? Ăla e ok. E super. Așa. Da. Adică nu că îl tai eu acasă, ce să tai? Îl tai eu acasă. E numai carne. E numai carne. Dar vrei să-ți desfac coșul de carne? Nu, e că să-l las cu totul, să fiarbă acolo și după aia îl mărunțesc și îl bag în mazăre. Ăla, să mai iau ceva, că uite ce minuni sunt aici. Dă-mi și mie 2 felii de pastramă de asta. Că parcă îmi lasă apă în gură. E frumoasă pastrama aici, uitați-vă frumos.